Un frate a zis Avei Antonie: roagă-te pentru mine. Zice lui bătrânul: nici eu nu te miluiesc, nici Dumnezeu, dacă nu te vei sili tu însuți și nu te vei ruga lui Dumnezeu. Am încheiat citatul. La o primă și superficială lectură s-ar părea că Sfântul Antonie cel Mare refuză să se roage pentru aproapele, dovedind lipsă de compasiune sau de empatie pentru cel aflat în nevoie. În realitate însă, Ava subliniază necesitatea rugăciunii personale pentru ca rugăciunile celorlalți pentru tine să fie folositoare. Nimeni nu este îndreptățit să-i ceară altuia să se roage pentru el, atâta timp cât el însuși nu se roagă lui Dumnezeu pentru a fi ajutat în lupta împotriva propriilor neputințe, scăderi, păcate, patimi. Dacă e să folosim o imagine sportivă, nu poți să privești din tribune cum se câștigă meciul tău prin truda altora, fără ca și tu să participi. Posibilitatea victoriei presupune neapărat intrarea ta în teren, în focul competiției. A doua apoftegmă, ceva mai lungă, este apoftegma a 19-a și o citez în întregime. Câțiva frați s-au dus la Ava Antonie și îi zic: spune-ne un cuvânt, cum să ne mântuim? Bătrânul le zice: ați ascultat Scriptura, vă este de ajuns. Iar ei i-au zis: voim să auzim și de la tine, părinte. Și a zis lor bătrânul: zice Evanghelia, de te va lovi cineva peste obrazul drept, întoarce-l și pe celălalt. Zisau lui: nu putem face aceasta. Zisa lor bătrânul: de nu puteți întoarce și celălalt obraz, măcar suportați prima lovitură. Ei răspund: nici aceasta nu putem. Bătrânul: dacă nu puteți asta, măcar nu dați înapoi ce ați primit. Ei: nici asta nu putem. Atunci bătrânul spune ucenicului său: pregătește-le un pic de fiertură, căci sunt slăbiți. Dacă asta nu puteți și aceea nu doriți, ce să fac pentru voi? E nevoie de rugăciune. Am încheiat citatul. Sfântul Antonie cel Mare ne atrage aici atenția asupra faptului că, în lupta ascetică, în urcușul spre virtute, care începe chiar de jos, rugăciunile devin eficiente și ajută realmente doar dacă cei care se nevoiesc sunt sinceri cu ei înșiși și își recunosc slăbiciunile și neputințele. Acești frați care cer cuvânt de la Avă sunt neputincioși, dar onești. Onești fiind, există speranța că rugăciunea poate lucra creșterea lor duhovnicească. La scurt timp după moartea Sfântului Antonie cel Mare, survenită în 356, episcopul Serapion de Tmuis scrie o scrisoare către ucenicii acestuia, în care îl zugrăvește pe Antonie ca pe un om al rugăciunii, ca pe cel mai mare mijlocitor, unul care s-a rugat pentru întreaga lume. Rugăciunile lui au fost atât de puternice, încât Biserica Egiptului a fost păzită de erezia ariană tocmai prin mijlocirea lui. Întâmplător sau nu, capitala Egiptului, faimoasa Alexandria, cădea prada arianismului imediat după moartea cuviosului, iar episcopul Serapion conchide că rugăciunea lui Antonie fusese scut, o idee care va face carieră în spiritualitatea bisericii. Rugăciunea ține lumea, rugăciunea primenește lumea, rugăciunea salvează lumea.